pentru de HBB. Asta e, nu? HBB. Rog pe Dragojos să... Mulțumesc. Mulțumesc. O să dureze foarte puțin prezența mea aici. Eu sunt aici ca să fac transparentă prezența mea. Eu sunt aici să-i fac pe ei vizibili. Foarte, foarte scurt, am să vă spun că prezența mea la NetCain marchează mai puțin de 3 premiere. 3 premiere. În primul rând, este prima prezența mea la NetCain ever. În al doilea rând, este prima mea prezență la Launch 48 ever. Și ca și cum n-ar fi fost suficient, am primit o invitație direct în board. Foarte surprins am fost când am aflat că rolul meu ca și membru în board, și am aflat asta direct de la cei din Marea Britanie care au prezentat evenimentul care l-au format, cei din board trebuie să stea cu biciul pe cei care lucrează, trebuie să aibă o atitudine în același timp incentiv și în același timp demanding, să le ceară rezultate. Și dacă am fost un pic cam prea demanding, aș vrea să le cer scuze public celor care sunt aici, acum. Poate că întâlnirile au fost un pic mai dure, dar am vrut să le dau un pic de gust de ceea ce vor găsi ei în momentul în care vor deveni antreprenori. Real life este mult, mult mai dificil decât evenimentul Launch 48 și cred că am reușit să vă fac un pic să vedeți acest lucru. A treia premieră este că voi face și un anunț la sfârșitul acestor prezentări. Asta e tot ce am avut de spus. Prima prezentare, Săvinde.ro, Ovidiu Negran, are 20 de minute la dispoziție, 10 minute prezentarea, 5 minute demo, 5 minute Q&A. O să vă rog să fiți foarte rapizi cu întrebările, dacă le aveți, să vi le notați, pentru că nu vreau să depășim timpul. Avem un counter aici și voi face tot ce pot să țin timpul sub control. Ovidiu Negran, Săvinde.ro.